Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Doamne, de n-am avea pe Sfinții Tăi rugători și bunătatea Ta milostivindu-se spre noi, cum am îndrăznit, Mântuitorule, a Te lăuda pe Tine, pe care Te binecuvintează neîncetat îngerii, știutorul inimilor, iartă sufletele noastre. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Multe sunt mulțimile greșelilor mele, născătoare de Dumnezeu, la Tine am scăpat curată, mântuire trebuindu-mi. Cercetează neputinciosul meu suflet și Te roagă Fiului Tău și Dumnezeului nostru să-mi dăruiască iertare de relele ce am făcut, ceea ce ești una binecuvântată. Preasfântă, născătoare de Dumnezeu, în vremea vieții mele, nu mă părăsi pe mine. Ajutorului omenesc nu mă încredința, ci singură mă sprijinește și mă miluiește. Toată nădejdea mea spre Tine o pun, Maica lui Dumnezeu, păzește-mă sub sfânta